pour recevoir la bénédiction que le Seigneur nous accorde aussi en ces lieux. Parce que nous croyons que Dieu est réellement avec nous et qu'il nous parle par sa parole. Alors nous allons tout de suite nous lever pour lire la parole qui va nous servir de notre sujet ce soir. Nous lirons dans le prophète Michée. Michée chapitre 7. Michée chapitre 7, versets 18 à 20. Quel Dieu est semblable à toi, qui pardonne l'iniquité, qui oublie les péchés du reste de ton héritage. Il ne garde pas sa colère à toujours, car il prend plaisir à la miséricorde. Il aura encore compassion de nous. Il mettra sous ses pieds nos iniquités. Tu jetteras au fond de la mer tous leurs péchés. Tu témoigneras de la fidélité à Jacob, de la bonté à Abraham, comme tu l'as juré à nos pères au jour d'autrefois. Amen. Nous allons incliner nos têtes pour la prière et je demanderai pour cela à notre frère Jean-Claude de vous conduire dans la prière. Dieu notre Père, Dieu de bonté, Dieu d'amour, le pardon se trouve auprès de toi, Amen. afin que l'on te craigne. Amen. Loué soit ton nom, Amen. toi qui nous as invités. Nous voici, Père. Pardonne-nous nos offenses. Guéris-nous. Sanctifie-nous. Ouvre la bouche de ton serviteur et réjouis nos cœurs. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Nous sommes encore venus ce soir pour entendre la parole de Dieu. Cette parole qui non seulement nous sanctifie, mais qui nous prépare aussi pour l'enlèvement qui aura bientôt lieu. Et nous croyons tous que l'enlèvement est une réalité. Et la semaine passée, nous avons eu des riches bénédictions de notre Seigneur par le passage de notre frère Christophe. Je ne sais pas pour vous, mais pour moi, c'était des moments merveilleux que j'ai passés dans la présence de notre Dieu. J'ai entendu des choses merveilleuses, un sujet vraiment très merveilleux qui nous a été prêché, la foi agréable à Dieu avant l'enlèvement. C'était très profond et très capital pour notre préparation. Parce qu'avant l'enlèvement, il faut que le Seigneur puisse trouver la foi sur la terre. Et cette foi doit être accompagnée de l'obéissance, comme nous l'avons vu. Ce ne sont pas des choses nouvelles qui nous ont été prêchées la semaine passée. Ce sont des choses que nous avons toujours prêchées, nous avons toujours entendues ici à Krefeld, un peu partout où la vraie parole de Dieu est prêchée.
Ce sont les mêmes choses. Mais nous revenons là-dessus pour que cela puisse vraiment bien pénétrer hein, dans chacun de nous. La foi véritable avant l'enlèvement. Cette foi qui doit être accompagnée de l'obéissance totale à la parole de Dieu. Amen. Mais ce soir, nous voulons, avec les yeux de la foi, plutôt avec les yeux du cœur, je veux dire, c'est-à-dire la foi, nous allons jeter un regard à la croix. Nous allons jeter un regard sur la montagne de Golgotha. Parce que si nous avons un regard attentif à la croix de Golgotha, nous comprendrons pourquoi Dieu exige la foi et l'obéissance à la parole de Dieu. Il faut que nous comprenions pourquoi Dieu exige la foi et l'obéissance à sa parole. Dieu l'exige. C'est une obligation. Chaque enfant de Dieu doit croire et obéir à toute la parole de Dieu. C'est une exigence divine. Alors maintenant, pour que nous comprenions pourquoi Dieu exige la foi et l'obéissance, nous devons regarder à tout ce qui s'est passé à la croix de Golgotha. Qu'est-ce qui s'est passé à la croix? Ça, c'est vraiment très important. Alors, nous allons lire quelques passages de l'Écriture pour comprendre ce qui s'est passé à la croix de Golgotha. Et là, nous comprendrons pourquoi Dieu nous exige la foi et l'obéissance à sa parole. Éphésiens chapitre 2. On m'a toujours dit qu'il y a nos frères en Roumanie qui sont connectés à Bruxelles pour écouter la parole de Dieu pour leur édification. Alors je demanderai à mon frère Nico de bien vouloir venir ici afin d'aider tous ces frères-là qui nous suivent en ligne. J'espère qu'ils sont en ligne. Éphésiens chapitre 2, nous lisons à partir du premier verset. Vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés. Vous là, c'est vous, c'est vous. Vous qui êtes ici ce soir. Moi aussi, je suis dans vous. Donc vous étiez. Donc la parole de Dieu s'adresse à vous qui êtes assis dans cette salle ce soir. Et la parole de Dieu dit, vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés, dans lesquels vous marchiez autrefois, selon le train de ce monde, selon le prince de la puissance de l'air, de l'esprit qui agit maintenant dans le fils de la rébellion. Nous tous aussi, nous étions de leur nombre et nous vivions autrefois selon les convoitises de notre chair, accomplissant les volontés de la chair et de nos pensées. Et nous étions par nature des enfants de colère comme les autres. Amen. Donc la Bible dit comme les autres. C'est-à-dire ceux qui sont dans le monde aujourd'hui, ceux qui vivent dans le péché, ceux qui vivent dans le mal. Vous les connaissez, vous les voyez. Et la Bible dit, nous tous aussi,
Și noi qui toți sommes assis ce soir care ici, suntem așezați aici, în nous seara étions aceasta, aussi de leur noi nombre. eram din numărul lor. Nous étions aussi des pécheurs comme eux. Eram păcătoși ca și Nous ei, vivions dans le mal. trăiam în Nous răutate, étions des adultères. eram Nous prea étions des curvari, prostituées. eram Nous prostituați, étions des voleurs. eram hoți, Nous étions des brigands. eram niște Nous tălhari, étions des menteurs nemincinoși, comme eux ca aujourd'hui. și ei astăzi. Alléluia. Aleluia. Mais pour nous ce Dar soir, pentru noi în seara la aceasta, Bible nous dit Biblia ne au spune, verset 8 versetul 8, que c'est par la grâce que vous êtes sauvés, căci prin har ați fost mântuiți, par le moyen de la foi. prin credință, Et cela ne vient pas de vous, și aceasta nu vine de la voi, c'est le don de Dieu. este darul lui Dumnezeu. Donc c'est la grâce de Dieu Harul lui Dumnezeu, qui nous fait asseoir ce soir ici dans cette salle, care ne face să stăm aici în C'est seara la grâce aceasta. de Dieu Este harul lui Dumnezeu, qui fait de nous des fils et des filles de care Dieu. face din noi fii și fiice al lui Dumnezeu. C'est la grâce, c'est par la grâce de Dieu Este prin harul lui que nous Dumnezeu sommes sauvés, noi suntem que mântuiți nous avons la vie éternelle. și noi avem viață veșnică. Alléluia. Raison pour laquelle Motivul pentru care Dieu nous exige la foi et l'obéissance à sa parole. Dumnezeu ne cere credință Parce și qu'il nous ascultarea a la cuvântul sauvés Său, pentru că El ne-a mântuit Par sa prin grâce, harul Său, au moyen de notre foi. prin credință. Même la foi Chiar și ne credința vient pas de nous. nu vine de la noi. Même la foi Chiar și ne credința vient pas de nos grands-pères. nu vine de la bunicii Même noștri. la foi Chiar și ne credința vient pas d'un nu pasteur. vine de la un păstor. Même la foi que nous avons Și credința pe care ne noi vient o pas avem d'une nu église, vine de la o mais biserică, la foi que nous avons dar credința pe care vient noi o de avem Dieu lui-même. vine de la Dumnezeu. C'est însuși. Dieu qui nous a donné cette foi-là. Dumnezeu ne-a dăruit această Vous voyez credință. quelle grâce nous avons trouvée Vedeți ce devant har am Dieu. găsit noi înaintea lui Dumnezeu? Donc nous étions des pécheurs, Eram păcătoși, nous étions morts par nos offenses, eram morți prin greșelile noastre et Dieu, par sa grâce, și Dumnezeu prin harul Său, il nous a sauvés. El ne-a mântuit Il a fait de nous ce que nous sommes aujourd'hui. și a făcut din noi ceea ce Paul suntem noi astăzi. pouvait dire Pavel putea dans să 1 spună Corinthiens chapitre 15 în 1 Corinteni que c'est 15, par la grâce de Dieu că prin harul lui que Dumnezeu je suis ce que je suis aujourd'hui. sunt ceea ce sunt astăzi. Lisons Ésaïe 53. Să citim Isaia 53, Ésaïe chapitre 53. Isaia 53, Le verset 5 nous dit, versetul 5 ne spune: mais il était blessé pour nos péchés. dar El era străpuns pentru păcatele noastre. Il là, c'est Jésus-Christ. Aici este Iisus Hristos. Il s'agit bien sûr de Jésus-Christ. Se vorbește despre Iisus Hristos, Il était blessé pour nos péchés, străpuns pentru păcatele noastre, brisé pour nos iniquités. zdrobit pentru fără de legile noastre, Le châtiment qui nous donne la paix aujourd'hui pedeapsa care ne dă pace astăzi est tombé sur lui. a căzut peste El. Vous êtes là? Sunteți aici? Le châtiment qui nous donne la paix aujourd'hui Pedeapsa care ne dă pace astăzi est tombé sur lui. a căzut peste El. Et c'est par ses Și maîtrissures prin rănile Lui que nous sommes guéris. suntem tămăduiți. Même la guérison Chiar și vindecarea vient de lui. vine de la El. Alléluia. Aleluia. Donc si nous sommes malades, Dacă noi suntem bolnavi, c'est lui qui nous guérit. El este cel care ne vindecă. Si nous sommes pécheurs, Dacă suntem păcătoși, c'est lui qui nous sauve. El ne mântuiește. Si nous sommes enchaînés, Dacă noi liés par un suntem démon, legați de un demon, c'est toujours lui qui vient nous délivrer. tot El este cel care ne eliberează. Donc nous avons une grâce exceptionnelle Noi devant avem Dieu. un har excepțional înaintea lui Dumnezeu. Alors si vous avez compris cela, Dacă voi ați înțeles aceasta, alors quand Dieu vous demande la foi et l'obéissance à la atunci parole când de Dumnezeu Dieu, vă cere credință și ascultare la cuvântul lui on Dumnezeu, doit l'accepter. trebuie să-l acceptăm. Comme c'est le témoignage que Frère Franck a toujours donné Fratele Frank tot timpul a dat acest d'un exemplu frère, a unui frate. lorsqu'on dit quelque chose de bon dans la parole de Dieu, Când ceva se spune bine il din dit cuvântul je lui Dumnezeu, l'accepte. el spune că acceptă. Donc nous devons accepter. Deci noi ar trebui să acceptăm. Alors il continue, il dit, Continuă și spune, verset 6, versetul 6, nous étions tous errants comme des brebis. noi rătăceam cu toții ca niște oi. Chacun suivait sa propre voie. Fiecare își vedea de drumul lui. Nous étions errants, Noi eram rătăciți, comme des brebis sans berger. ca niște oi fără păstor. Nous étions perdus dans le monde. Noi eram pierduți în lume.
Mais la Bible dit, Dar Biblia spune, chacun suivait sa propre voie, fiecare își vedea de drumul lui, et l'Éternel a fait retomber sur lui dar Domnul a făcut să cadă asupra lui l'iniquité de nous tous. nelegiuirea noastră a tuturor. Donc, tes iniquités à toi, Nelegiuirea ta, tes péchés à toi, păcatele tale, sont tombés sur Jésus-Christ. au căzut peste Iisus Hristos. Rappelez-vous dans Matthieu chapitre 26, je crois, Aduceți-vă aminte, cred că în Matei il 26 était dans le jardin de Gethsemane era în grădina Ghețimani et devant lui, il y avait une coupe. și înainte lui era un pahar. Une coupe Un pahar qui était pleine d'abominations. care era plin de murdărie. Une coupe Un pahar qui était pleine de tes péchés, care era plin de păcatele de tes tale, prostitutions, de prostituțiile de tale, tes adultères, de adulterele de tes tale, vols, de hoțiile de tes tale, de mensonges. minciunile tale. Il y avait plein, c'était une coupe qui était Era un pleine. pahar care era plin, Mais lui, Jésus, devait boire cette coupe-là. dar Iisus trebuia să bea acest Donc il pahar. devait prendre tous tes péchés sur Trebuia lui. să ia toate păcatele asupra lui. Il s'était chargé de Și toutes el tes s-a douleurs. încărcat cu toate durerile tale. Il est mort pour tes transgressions à toi. A murit pentru călcările tale Il de a lege souffert à la croix și a suferit pe cruce. à cause de tes Din péchés, pricina păcatelor à tale, cause de tes iniquités. din pricina nelegiurilor tale, La Bible dit Biblia spune, que l'Éternel a fait retomber sur lui Domnul a făcut să cadă l'iniquité asupra de lui nous tous. nelegiuirea noastră a tuturor. Quelle grâce. Ce har! Le verset 7 dit, Versetul 7 spune, il a été maltraité et opprimé când a fost chinuit și asuprit, et il n'a point ouvert la bouche. n-a deschis gura deloc. Semblable à un agneau Ca un miel qu'on mène à la boucherie, pe care îl duci la à une măcelărie brebis muette și ca o oaie mută, devant ceux qui l'attendent. înaintea celor ce o Il tund, n'a point ouvert la bouche. n-a deschis gura. Le verset 10 dit, Versetul 10 spune, il a plu à l'Éternel de le briser par la souffrance. Domnul a găsit o cale să-l zdrobească prin suferință, Après avoir livré sa vie en sacrifice pour le péché, dar după ce își va da viață ca jertfă pentru il păcat, verra une postérité va vedea o sămânță et de urmași, prolongera ses jours. va trăi multe zile. Cette postérité, c'est vous et moi. Această sămânță de urmași sunteți voi și eu. Et l'œuvre de Și l'Éternel lucrarea Domnului prospérera entre ses mains. va propăși în mâinile lui. Et c'est Dieu qui t'a fait grâce. Și Dumnezeu ți-a dăruit har, Il te demande la foi et l'obéissance à sa parole. credință și ascultare la cuvântul său. Parce qu'il a donné sa vie. Pentru că El și-a dat Il a viața, donné son Fils unique. și-a dat pe Fiul Său unic. La Bible dit, Biblia spune car Dieu a tant aimé le că monde Dumnezeu atât de mult a qu'il a iubit donné lumea, son Fils unique, că a dat pe singurul Său afin Fiu, que quiconque ca oricine ait la vie éternelle. crede în El să aibă viață veșnică. Nous allons lire encore dans Romains chapitre 5, Mai citim în Romani, Romains chapitre 5, Roman capitolul 5, le verset 8. versetul 8. Mais Dieu Dar Dumnezeu prouve son amour envers nous își arată dragostea față de noi en sait que lorsque nous étions encore des pécheurs, prin faptul că pe când eram încă păcătoși, Christ est mort pour nous. Hristos a murit pentru noi. Alléluia. Aleluia. Dieu prouve son amour Dumnezeu își arată dragostea Lui envers nous. față de noi On sait que lorsque nous étions prin faptul pe când eram encore des încă, pécheurs, noi încă păcătoși, Christ est mort pour nous. Hristos a murit pentru noi. Lorsque tu étais dans les boîtes de nuit, Când erai tu în cluburile de noapte, lorsque tu te prostituais dans les rues là-bas, când te prostituai pe stradă, lorsque tu faisais des bêtises, când făceai tu dans le crăciuni monde, în lume tu insultais les gens, și înjurai tu oamenii, injuriais les gens, înjurai tu oamenii désobéissais aux parents. și ne Lorsque tu faisais tous ces dégâts-là, când făceai toate aceste lucruri, la Bible dit Biblia spune, que Christ Hristos était déjà mort a murit deja pour nos péchés. pentru păcatele noastre. Je ne sais pas si vous Dacă voi réalisez realizați vraiment l'amour de Dieu. dragostea lui Dumnezeu. Mon souci ce soir, Îngrijorarea mea în seara aceasta c'est que nous puissions este ca comprendre noi să putem să înțelegem pourquoi Dieu de ce nous Dumnezeu exige la foi et l'obéissance à sa parole. ne cere credință și ascultare la cuvântul Său.
Il ne le fait pas pour son plaisir, Nu o non. face așa doar pentru plăcerea Parce lui, qu'il nous a donné quelque chose de très précieux, pentru că El ne-a dat ceva foarte prețios, quelque chose de très de grandiose, ceva foarte măreț, quelque chose qui dépasse l'entendement humain, care depășește o gândire omenească, le salut. mântuirea. Il nous a donné le salut. El ne-a dăruit mântuirea. Nous étions pécheurs. Eram Et ce păcătoși. salut, il nous le Această donne mântuire, gratuitement, El ne-o dă gratuit, sans prix, sans argent, fără preț, fără bani, sans rien payer. fără să plătești nimic. Il dit, venez à El moi, spune, veniți la mine, venez acheter, veniți și cumpărați, venez acheter, manger. veniți și cumpărați și mâncați. Lisons dans 1 Corinthiens chapitre 6, 2 Corinthiens chapitre 6, În 2 Corinteni, capitolul 6, să citim. Corinthiens chapitre 6, 2 Corinteni, capitolul 6, à partir du verset 1er. de la primul verset. Puisque nous travaillons avec Dieu, Ca unii care lucrăm împreună cu Dumnezeu, nous vous exhortons vă sfătuim à ne pas recevoir la grâce de Dieu en vain. să faceți așa ca să nu fi primit în zadar harul lui Dumnezeu. Est-ce que vous rendez compte Vă dați voi seama de ce que Dieu a fait à la croix de de ceea ce Golgotha? Dumnezeu a făcut pe cruce de pe Golgota. Il dit, Spune, nous vous exhortons, ça vă c'est Paul qui sfătuim, dit, Pavel spune, nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce de Dieu en vain. vă sfătuim să faceți așa ca să nu fi primit în zadar harul lui Dumnezeu. Qu'est-ce que cela veut dire? Ce vrea să spună cu asta? Que ne jouez pas avec la grâce de Dieu. Să nu vă jucați cu harul lui Dumnezeu. C'est quelque chose de très, très, très important. Este ceva foarte, foarte important. La grâce de Dieu. Harul lui Dumnezeu. Ce n'est pas tout le monde qui reçoit la grâce de Dieu. Nu toată lumea primește harul lui Dumnezeu. Dieu ne fait pas grâce à tout le monde. Dumnezeu nu a făcut har la toată lumea, Mais Dieu fait grâce à ses élus. dar Dumnezeu dă har, Dieu fait grâce à ses enfants dă har ale qu'il a connus dès avant la fondation care du a monde, cunoscut înainte de întemeierea qu'il lumii, a choisi dès avant la pe care fondation i-a du ales monde. înainte de întemeierea lumii. Lorsqu'ils viennent sur la terre, Când vine ei pe pământ, Dieu leur fait grâce Dumnezeu le dăruiește har, pour qu'ils viennent, pour qu'ils reconnaissent ce qu'il est en train de faire, ceea ce El este pe cale să facă. pour qu'ils reconnaissent l'œuvre qu'il accomplit. Recunoască lucrarea pe care El o împlinește. Alors Paul dit, Pavel spune, ne jouez pas avec la grâce de să Dieu. nu vă jucați cu harul lui Ne Dumnezeu. prenez pas la grâce de Dieu en vain. Să nu luați harul lui Dumnezeu Le verset așa, 2. ca și cum ar fi în zadar. Car il Doi. dit, Căci El zice, au temps de la grâce, la vremea harului j'étais exaucé. te-am ascultat. Au jour du salut, În ziua mântuirii j'étais secouru. te-am ajutat. Alléluia. Mais là, voici maintenant le temps de la grâce. Acum este vremea, C'est maintenant le temps de la grâce. este acum vremea harului. Aujourd'hui, c'est le temps de la grâce. Astăzi este vremea Ce harului. n'est pas hier, Nu ce ieri, n'est pas demain, Nu mâine. mais c'est aujourd'hui. dar astăzi, C'est soir. în seara aceasta, Aujourd'hui, c'est le temps de la grâce. astăzi este vremea harului. Voici maintenant le jour du salut. Iată că acum este ziua mântuirii. C'est aujourd'hui le jour du salut. Astăzi este ziua Dieu mântuirii. fait grâce Dumnezeu aujourd'hui. dăruiește har astăzi. Dieu fait grâce ce soir. Dumnezeu dăruiește har în seara aceasta. Celui qui n'a pas encore trouvé grâce Cel care n-a devant găsit Dieu, har înaintea lui Dumnezeu. ce soir, În seara aceasta, Dieu donne encore l'occasion. Dumnezeu mai dă încă această Parce ocazie. que la Bible dit, Pentru că Biblia spune, si vous entendez sa voix, dacă auziți glasul lui, n'endurcissez pas votre cœur. nu vă împietriți inima voastră. Aujourd'hui, c'est le jour de la grâce. Astăzi este ziua harului. Demain, ça sera trop tard. Mâine va fi prea târziu. Demain ne t'appartient pas. Mâine nu-ți aparține. Demain appartient à Dieu. Mâine aparține lui Hier, Dumnezeu. c'est déjà passé. Ieri deja a trecut. Mais aujourd'hui, Astăzi, il faut que chacun saisisse la grâce de trebuie să Dieu. apuce harul lui Dumnezeu. C'est une occasion favorable O ocazie que Dieu favorabilă donne à chacun de pe care nous. Dumnezeu dă fiecare dintre noi. Alors Paul dit, Pavel spune, nous vous exhortons noi vă sfătuim à ne pas recevoir la grâce de Dieu en ca vain. să nu fi primit în zadar harul lui Dumnezeu. Il n'y a pas un cadeau dans ce Nu monde este un cadou în lumea qu'on aceasta peut comparer à la grâce de pe Dieu. care să-l Il n'y en a comparăm cu pas. harul lui Dumnezeu. Nu este. Il n'y en a pas. Nu este. On peut donner des milliards et des Poate milliards. să-ți dea cineva miliarde. On t'appelle milliardaire. Și poate să te numească cineva C'est miliardar. bien. Este bine. Mais le jour où tu Dar mourras, în ziua când tu vei vas tout muri, laisser sur la terre. vei lăsa totul pe pământ.
Mais si tu reçois la grâce de Dar Dieu, dacă primești tu harul lui si Dumnezeu, tu prends la grâce de dacă Dieu, tu iei harul c'est lui jusque Dumnezeu, dans l'éternité. este până în veșnicie. Romains chapitre 3. Roman, capitolul 3, Romains chapitre 3, Roman, capitolul 3, verset 23. versetul 23, Car tous ont péché căci toți au păcătuit et sont privés de la gloire de Dieu. și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. La Bible dit tous ont péché. Biblia spune că toți au păcătuit. Tous. Toți. Branham a péché. Braham a păcătuit, Franck a péché. Frank a păcătuit, Paul a péché. Pavel a păcătuit, Pierre a péché. Petru a păcătuit, Tout le monde a péché. tot timpul Michel a péché. Michel a péché. Jean-Claude a péché. Jean-Claude a péché. Job, tout le monde. toată lumea, Tout le monde a péché. toată lumea a păcătuit, Donc tous ont péché deci toți au păcătuit et sont privés de la gloire de Dieu. și sunt lipsiți de Le slava lui verset Dumnezeu. 9 dit ceci. Versetul 9 spune așa: Quoi donc? Oare deci Sommes-nous plus excellents? suntem noi mai buni decât ei? Nullement. Nici de cum. Car nous avons déjà prouvé Fiindcă am dovedit que tous, că toți, juifs iudei, et grecs, greci, sont sous l'empire du péché. sunt sub împărăția păcatului. Selon qu'il est écrit, După cum este scris, il n'y a point de juste, nu este niciun om même pas neprihănit, un seul. nici unul măcar, Même pas un seul. nici unul măcar. Tous. Noi toți, Nous commettons des erreurs. noi greșim, Nous commettons des fautes. facem greșeli Tous les jours. în fiecare zi, Nous commettons des erreurs. facem greșeli. Il n'y a personne qui est plus excellent que l'autre. Nu este cineva mai C'est mare. la decât Bible qui le dit. Biblia spune. On a cherché, on n'a pas trouvé. Même pas un S-a seul. căutat și nu s-a găsit nici măcar unul. Tous ont péché Toți au păcătuit et sont privés de la gloire de Dieu. și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Étant de pécheurs, Ca și păcătos, nous avons été privés de la gloire de noi am Dieu. fost lipsiți de slava lui Dumnezeu. Donc avec tes péchés, Deci cu păcatele tu ne tale, peux pas entrer tu nu poți să dans le intri royaume de Dieu. în împărăția lui Dumnezeu. Tu ne peux pas hériter le Tu nu royaume poți de să Dieu. moștenești împărăția lui En Dumnezeu. tant que Ca pécheur, și păcătos. tu ne peux pas hériter le Tu nu royaume poți de să Dieu. moștenești împărăția lui C'est Dumnezeu. impossible. Este imposibil. Parce que là, Pentru că acolo il n'y a que des saints qui vont y entrer. doar sfinții vor intra. Seulement les saints. Doar sfinții. Ceux qui ont été Cei sanctifiés. care au fost sfințiți. Alors la Bible dit, Și Biblia spune car tous ont péché că și toți au păcătuit et sont privés de la gloire de și sunt Dieu. lipsiți de slava lui Dumnezeu. Là, le verset 24 dit, Versetul 24 spune: et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce. și sunt socotiți neprihăniți fără plată prin harul său. Gratuitement justifiés. Neprihăniți fără plată. Donc c'est gratuit. Este gratuit. Donc le salut est gratuit. Deci mântuirea este gratuită. La délivrance, Eliberarea elle est gratuite. este gratuită. La guérison, Vindecarea elle est gratuite. este gratuită. Dieu ne te demande rien du tout. Dumnezeu nu cere nimica. Il ne te demande pas ton argent. Nu cere banii tăi, Il ne te demande pas tes voitures. nu cere mașinile Il tale, ne te demande pas tes beaux habits. nu cere hainele Il tale ne te bune, demande pas ta beauté. nu cere nici Il bunătatea ne te ta, demande rien nu cere nimic si ce n'est la foi decât doar et credință l'obéissance à la parole de Dieu. și ascultare la cuvântul lui Dumnezeu. Voilà ce que Dieu te demande. Iată ceea ce cere La Dumnezeu. foi. Credința. Et pourtant, Și înainte de toate, comme nous l'avons dit, așa cum am spus, la foi même là și această vient credință de lui. vine de la El. Il dit, ils sont gratuitement justifiés. Ei sunt socotiți neprihăniți fără plată. Justifiés. Neprihăniți. Vous savez, quand quelqu'un est Vă justifié, știți, când cineva este neprihănit, quand tu es justifié par la foi, când ești neprihănit prin credință, cela veut dire que asta vrea să spună. lorsque Dieu te regarde, Atunci când Dumnezeu se uită la tine, il voit en toi El vede în tine une blancheur o albeață plus que même la neige. mai albă ca zăpada. Je ne sais pas si vous réalisez cela. Nu știu dacă realizați voi asta. Quand Dieu te regarde, Când Dumnezeu se uită la il tine, ne voit aucun péché El en nu toi. vede niciun păcat în tine. Aucun péché. Niciun păcat. C'est comme si tu n'avais jamais péché auparavant. Tu niciodată n-ai fi păcătuit. C'est ça la justification par la foi. Asta este neprihănirea prin credință.
Je te dis que Adică, Dieu t'a agréé. Dumnezeu te-a Quand primit. Dieu agrée Când quelqu'un, Dumnezeu primește pe cineva, il le justifie El îl sfințește. Par la îl foi. primește prin credință. et au travers de cette Prin justification-là, această neprihănire, il ne voit plus de péché en toi. El nu mai vede păcat în tine. Tu es un homme Tu ești sans un om péché. fără păcat. Tu es une femme Tu sans ești o péché. femeie fără păcat. Mais même moi, si je vois en toi des Chiar péchés, dacă eu văd în tine păcat, ça c'est mon œil charnel. asta este ochiul meu firesc. Mais dans l'œil de Dieu, Dar ochiul lui ne Dumnezeu, voit pas cela. El nu vede Et aceasta. nous avons entendu ici avec Noi am par auzit frère- aici, notre frère Sabouni Prin fratele nostru que Sabat, nous devons voir că și noi trebuie să vedem notre frère pe fratele nostru comme Dieu le voit. așa cum îl vede Dumnezeu. Je dois voir ma soeur Trebuie să văd pe sora mea comme Dieu la voit. așa cum o vede Dumnezeu. Si Dieu l'a justifié, Dacă Dumnezeu a făcut-o mais pourquoi moi je neprihănită, dois lui compter les péchés, ses anciens péchés? de ce să-i mai număr eu vechile sale păcate? Non, Dieu les a oubliés. Nu, Dumnezeu le-a uitat. Dieu a oublié tous tes péchés. Dumnezeu a uitat toate aceste păcate. Et pourquoi moi je dois maintenant te les compter? Și de ce acum eu trebuie să ți le Et frère Abraham dit Și fratele Bran que spune celui qui, frère Franck, celui qui rappelle că cel care aduce les aminte péchés de quelqu'un, păcatele cuiva, il annule même sa propre își justification. anulează propria lui neprihănire. Donc être justifié Să fii neprihănit par Dieu, de Dumnezeu, donc veut dire que tu es blanc plus que la neige. tu ești mai alb decât zăpada. Dieu ne voit plus de péché en Dumnezeu toi. nu mai vede păcat în tine. Et c'est ça la grâce de Dieu. Și acesta este harul lui Et Dumnezeu. la Bible Și dit, Biblia spune, ils sont gratuitement justifiés se socotiți neprihăniți par fără sa plată, grâce, prin harul său, par le moyen de la rédemption prin qui răscumpărarea est en Jésus care Christ. este în Hristos Iisus. Maintenant, le verset 25 dit, Versetul 25 spune, c'est lui que Dieu, donc El. lui Jésus, El Iisus, que Dieu a destiné Dumnezeu l-a rânduit à être par son sang mai dinainte să fie, pour ceux qui croiraient, prin credință, qui croiraient victimes expiatoires. în sângele lui o jertfă de ispășire. Reposons-nous un peu sur le mot sang. Să ne odihnim un On pic parle pe acest ici cuvânt sfânt. du sang, Aici se vorbește despre le sânge. sang de Jésus-Christ. Sângele lui Iisus Nous Hristos. voulons maintenant mettre un accent là-dessus. Vrem să punem un accent pe Le asta. sang de Christ. Sângele lui Hristos. Si tu es assis ici ce soir, mon soeur, Dacă mon ești frère, așezat aici, frate, si tu soră, es assise ici, ma soeur, dacă ești așezat aici, c'est soră, grâce au sang de Jésus-Christ. este prin harul sângelui Iisus Si on peut t'appeler frère Dacă ou poți să sœur, spui frate sau soră, c'est grâce au sang de Jésus-Christ. prin harul lui Iisus Hristos. Si tu peux t'appeler chrétien Dacă poți să aujourd'hui, te numești tu astăzi c'est creștin, parce que le sang de Jésus a pentru că coulé. sângele lui Hristos a curs. Le sang de Jésus Sângele lui Iisus nous ne purifie curățește de toutes les souillures de l'esprit et de la chair. de toate murdările firii și a Duhului. Hébreux chapitre Evrei, 10. capitolul 10, Nous ne devons pas fouler au pied le sang. Nous allons, noi nu nous trebuie allons să le lire. călcăm în picioare Hébreux acest chapitre sânge. 10, Evrei, capitolul 10, verset 28. 28. C'est lui qui a violé la loi de Moïse, Cine a călcat legea lui Moise meurt sans miséricorde, este omorât fără milă sur la déposition de 2 ou de 3 pe témoins. mărturia 2 sau 3 martori. Ici, nous sommes sous le sang de bouc et des animaux. Aici noi suntem sub sângele Nous taurului și sommes dans animalelor. l'Ancien Testament, Suntem în Vechiul Testament, dans la première alliance. în primul legământ. Il y avait le sang de bouc et des Era animaux. sângele taurului și animalelor. Quand on présentait à Dieu Când se prezenta lui Dumnezeu le sang de bouc et des animaux, sângele taurului și animalelor, Dieu agréait cela. Dumnezeu primea Il aceasta pardonnait. și el ierta, Mais le péché dar păcatul n'était pas enlevé, nu era n'était ridicat, pas ôté, nu era ridicat, mais le péché était tout simplement couvert. păcatul era doar Parce que acoperit. le sang de bouc et des Pentru că animaux sângele taurului și n'était animalelor pas un sang parfait. nu era un sânge Dieu desăvârșit. cherchait le véritable sang, Dumnezeu căuta un adevăratul sang sânge, parfait, un sânge un sang desăvârșit, innocent, un sânge un sang nevinovat, sans tache, un sânge un fără sang, pată, un sang propre. un sânge Il n'y curat. avait pas un homme qui pouvait donner ce Nici sang-là un om sur nu la putea terre, să dea acest sânge mais pe pământ, un homme a été trouvé. dar un om a fost găsit. C'était le Seigneur Jésus-Christ. Era Domnul Iisus Hristos. Et il est Și écrit, este scris, il a dit, El a zis, en venant dans le monde, venind în tu lume, m'as formé un corps. mi-ai făcut un Et trup. Dieu est entré dans ce corps-là. Tu ai intrat în Et acest trup Dieu, și Dumnezeu et ce corps-là a été crucifié à la acest croix de trup a fost Golgotha.
jertfit pe pour cruce que de le sang Golgota, puisse couler de pentru ca des veines sângele d'Emmanuel. să poată să curgă din venele lui Emanuel. Alors, mais dans la première alliance, Dar în primul legământ, Dieu pardonnait quand même le péché. Dumnezeu ierta păcatele. Il pardonnait quand même le péché. El totuși ierta Le păcatele. souverain sacrificateur Marele preot entrait dans le lieu très saint intra în locul preasfânt une fois l'an o dată pe an, avec les sangs de bêtes et des animaux. sângele animalelor și Il implorait la grâce de Dieu. cerea harului Il Dumnezeu, priait pour le péché du se ruga peuple. pentru păcatele Et poporului Dieu accordait le pardon. și Dumnezeu dărea iertare, Mais une fois seulement l'an. dar o dată doar pe an. Une fois seulement O l'an. dată doar pe an. Pas deux fois. Nu de două ori. Lorsqu'il osait y entrer une deuxième fois, Dacă ar fi intrat a doua oară, il mourait. murea. Dieu frappait. Dumnezeu lovea. Parce que Dieu exige la foi et l'obéissance Pentru à că sa Dumnezeu parole. cere credință și ascultare la cuvântul Său. Mais quand Jésus est venu, Dar când Iisus a venit, quand Jésus lui est când venu, Iisus El a venit, la Bible dit qu'il est venu avec son propre sang. că a venit cu propriul Său sânge. Il est entré une fois Și a pour intrat toutes, o dată pentru totdeauna, avec non pas avec le sang de bouc et des nu cu animaux, sângele taurului și mais animalelor, avec son propre sang. dar cu propriul Et său ce sânge. jour-là, à la croix de Pe Golgotha, cruce de pe Calvar, Jésus s'est écrié, Iisus a strigat, tout est accompli. totul s-a isprăvit. Et lorsqu'il avait Și crié, atunci când El a la strigat, Bible dit Biblia spune que le rideau du temple că își perdeaua din templu s'était déchiré en deux, s-a rupt în două, du haut en bas. de sus în jos. Cela prouvait Asta arăta que c'était la main de Dieu. că era mâna lui Dumnezeu. Parce que c'était tellement long que Pentru că era așa de l'homme ne lungă pouvait acea pas y perdeaua, arriver. omul nu putea să C'est la main de Dieu qui avait déchiré Dar le... mâna lui Dumnezeu a rupt. Et à partir de ce moment-là, Din acea clipă, tout pécheur tot păcătosul, avait les droits d'entrer dans le lieu très saint ca să intre în locul preasfânt, chaque fois qu'il le veut. de fiecare dată când vrea. Chaque fois qu'il le veut. De fiecare dată când vrea. Donc ce soir, mon frère, ma În soeur, seara aceasta, frate, soră, Dieu t'invite Dumnezeu te invită d'entrer dans le lieu très ca să saint intre în locul autant preasfânt que tu voudras. când tu vei dori. Non pas avec le sang des boucs et des Nu cu animaux, sângele taurului și mais animalelor, avec le sang de dar cu Jésus-Christ. sângele lui Iisus Hristos. Tu peux entrer à tout moment que tu Tu veux. poți să intri în orice clipă vrei. Dans l'Ancien Testament, În Vechiul Testament, quand le souverain entrait une fois, când marele preot intra o Cela dată, suffisait. asta ajungea. mais quand tu entrais une deuxième Dar fois, când intrai a doua oară, il mourait. îi murea. Mais aujourd'hui, Dar astăzi, ne pas y entrer, să nu intri, c'est la mort. este moartea. Vous comprenez cela? Înțelegeți Ne aceasta? pas y entrer, Ca să nu intri, c'est la mort. înseamnă moartea. Dans l'Ancien În Testament, Vechiul Testament, ce n'était pas n'importe qui. nu oricine putea. Tout celui qui osait y entrer Tot ce care putea să intre, mourait murea sur place. pe loc. Mais dans le Nouveau Dar în Testament, Noul Testament, ne pas y entrer, faptul că nu intri c'est la mort. este moartea. Donc, c'est une obligation Este o obligație pour chaque croyant, pentru fiecare chaque credincios, frère, fiecare chaque frate, sœur, fiecare tout soră, celui qui a cru en Jésus-Christ toți acela care a crezut a în Iisus Hristos l'obligation are obligația d'entrer dans le lieu très ca să saint. intre în locul C'est preasfânt. obligatoire. Este obligatoriu. Parce que c'est là où il y a la vie. Acolo este viață. C'est là où il y a le pardon de Acolo este péché. iertarea păcatelor. Parce que là, dans le lieu très Pentru că saint, acolo, în locul preasfânt, il y a le sang de Jésus-Christ. este sângele lui Iisus Hristos. Quand tu y entres dans la présence de Când Dieu, intri tu în prezența lui tu Dumnezeu, présentes à Dieu tu le prezinți sang lui de Dumnezeu Jésus-Christ. sângele lui Iisus Hristos, Tu implores le pardon de tes péchés. tu ceri iertarea Tu păcatelor confesses tale, tous tes péchés. mărturisești toate păcatele tale, Tu es tu justifié. ești făcut Tu es neprihănit, pardonné. ești iertat, Et tu es agréable și tu devant ești Dieu. plăcut înaintea lui Dumnezeu. Mais si tu restes Dar dehors dacă tu rămâi în afară avec tes cu péchés păcatele tale, non confessés, nemărturisite, tu es mort. tu ești mort. Tu es mort. Ești mort. Donc il faut entrer dans le lieu très saint. Trebuie să intri în locul preasfânt. Parce que c'est là-dedans Pentru că acolo înăuntru qu'il y a toutes les bénédictions du croyant. sunt toate binecuvântările credinciosului. C'est là où tu vas recevoir la Acolo justification, tu vei primi la neprihănirea, sanctification, sfințirea, le baptême du Saint-Esprit. botezul cu Duhul Il Sfânt. faut entrer dans le Pentru lieu ca très să intri saint, în locul preasfânt, dans la présence de în Dieu, prezența lui Dumnezeu, par la repentance, prin pocăință, par la conversion. prin întoarcere,
Et c'est là que tu verras la gloire de Și Dieu. atunci tu vei vedea slava lui Dumnezeu. Alléluia. Aleluia. Maintenant, le verset 29 dit, Versetul 29 spune, non, le 28 dit, c'est lui qui a violé la loi de cine Moïse. a călcat legea lui Moise Meurt sans miséricorde este omorât fără milă. sur la déposition de 2 ou de 3 De témoins. mărturia 2 sau 3 martori. Maintenant, de quel pire châtiment Cât mai aspră pensez-vous que sera credeți că va jugé lua cel ceva digne? călca, Celui qui aura foulé au pied le Fils de Dieu, va călca în picioare pe Fiul lui Dumnezeu. qui aura tenu pour profane le sang de l'alliance, Va împângări sângele par legământului lequel il a été cu sanctifié, care a fost sfințit et qui aura outragé l'esprit de la grâce. și va bajocori pe Duhul Harului. Donc ne négligez pas le sang de Jésus-Christ. Să nu neglijați sângele lui Iisus Hristos. Ne le foulez pas au pied. Să nu-L călcați în picioare. Ne le foulez pas au Să pied. nu-L călcați în picioare. C'est pourquoi dans l'Ancien Aceea, Testament, în Vechiul Testament lorsqu'il a s'agit d'appliquer le sang trebuia aplicat sur sângele les poteaux et sur les pe linteaux, stâlpi și pe Dieu n'a partea pas de sus, demandé à ce qu'on applique dar sur le Dumnezeu n-a pavement. cerut ca să se Non, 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 pună non, pe non. jos. Nu, nu. Parce que appliquer sur le Pentru ca pavement, să-l pui pe podea, cela veut dire asta qu'on însemna doit marcher dessus. trebuia să Et treci quand on marche peste el. dessus, Și când umbli c'est peste négliger el, le sang. este ca să C'est neglijezi fouler au sângele, pied le să sang. calci în Mais le sang picioare de sângele. Jésus-Christ, Dar sângele lui Iisus Dieu ne Hristos, l'a pas permis. Dumnezeu n-a permis. S'il n'a pas permis pour le sang des bêtes et des animaux, Dacă n-a permis pentru a sângele fortiori animalelor, le sang de cu atât mai Jésus-Christ, mult sângele lui Iisus le sang le Hristos, plus parfait. care este un sânge mai desăvârșit. Aujourd'hui, c'est le jour de la grâce. Astăzi este ziua Harului. Nous avons lu Noi am citit dans Michée chapitre 7. în Mica, capitolul 7. Revenons là-dessus. Să revenim la aceasta. Michée chapitre 7. Mica, capitolul 7. Mes frères et sœurs, Frați și surori, aujourd'hui, je voudrais vous faire comprendre astăzi aș dori să vă fac să înțelegeți l'importance du sang de Jésus-Christ. importanța sângelui lui Iisus Je voudrais vous Hristos. faire comprendre Aș dori să vă fac să înțelegeți pourquoi Dieu nous exige la foi et l'obéissance à la de ce parole. Dumnezeu ne cere ascultare și C'est parce qu'il nous a donné son salut gratuitement. Este pentru că ne-a dat Il mântuirea t'a lui sauvé gratuită. gratuitement. El te-a mântuit fără plată Il t'a donné la vie éternelle și ți-a dat viață veșnică gratuitement. fără plată. Il a fait sa part. El și-a făcut partea lui Toi aussi, tu dois faire ta part. și tu trebuie să faci Quelle est la partea ta. part que tu dois faire? Care este partea care trebuie C'est să faci? d'obéir, Este ca să te supui, ou plutôt de croire et d'obéir să crești și să te supui, să à toute asculti la parole de la Dieu. tot cuvântul lui Dumnezeu. Michée chapitre 7. Mica, capitolul 7. Quel Dieu est semblable à toi? Care Dumnezeu este Il n'y en ca a tine? pas. Nu este. Il n'y a pas un Dieu Nu semblable este Dumnezeu à asemănător notre Dieu, cu au Dumnezeul Dieu nostru, d'Abraham, cu Dumnezeul lui le Avram, Dieu d'Isaac, Dumnezeul lui le Isaac, Dieu de Jacob. Dumnezeul lui Iacov. Il n'y a pas un Dieu semblable Nu à este un lui. Dumnezeu asemănător Il cu est el. incomparable. Este de necomparat. C'est Dieu qui pardonne l'iniquité. El care iartă nelegiuirea Écoutez, și ascultați qui oublie les péchés. și uită păcatele. Ça, c'est merveilleux. Asta este minunat. Moi, mes propres péchés, Eu păcatele mele je ne peux même pas les oublier. nu pot să le uit. Je peux faire 50 ans, 60 ans. Poți să fac Je 50 n'oublierai de ani. jamais mes propres Nu péchés. voi uita niciodată păcatele mele proprii. Si toi, tu viens pécher contre Dacă moi, tu păcătești împotriva mea, en tant que chrétien, ca și creștin, je vais te pardonner. eu o să te iert, Mais un jour, dar într-o zi, ça me viendra à l'esprit asta îmi va veni în que minte. tel frère, telle sœur Cu m'avait tare fait frate, ceci. cu tare soră mi-a făcut asta. Pourquoi? De ce? Parce que je suis dans ce corps. Pentru că sunt în acest Je trup. suis un pécheur. Sunt un păcătos. Je n'ai pas encore la nature de Dieu. Eu încă n-am natura lui Dumnezeu. Mais Dieu, Dar Dumnezeu en tant que Dieu, și Dumnezeu, la Bible dit Biblia spune qu'il oublie les péchés. că El uită păcatele. C'est pourquoi il dit repentez-vous. Spune pocăiți-vă, Mes frères et sœurs, frați și surori. la repentance est quelque Pocăința chose este de ceva capital. Capital. Vous devez comprendre Trebuie ce să mot înțelegeți repentance. acest cuvânt pocăința. Pourquoi Dieu exige la De repentance? ce Dumnezeu cere Parce qu'il pocăința? sait que si tu te Pentru că répands, știe că dacă tu te il aura pocăiești, compassion de El toi. se va îndura de Il tine. va te justifier, El va te te va face pardonner neprihănit, te va et ierta il va oublier tes și va péchés. uita păcatele tale. Et c'est ça même qui fait la grandeur de Dieu. Și asta face mărirea lui Oublier Dumnezeu. le péché Să uite păcatele d'un homme, d'une un femme. om, a unei femei. Ça dépasse l'entendement humain.
Asta depășește Le Dieu qui connaît toutes choses, Dumnezeu care cunoaște toate lucrurile, qui a toute la connaissance, care are toată cunoștința. le Dieu qui est intelligent. Dumnezeu care este priceperea, înțelepciunea. Oubliez le péché. Să uite păcatul. Non, c'est pas Nu possible. este posibil, Mais c'est possible. dar este posibil. Dieu oublie les péchés. Dumnezeu uită păcatele. Il dit, oublie. Qui oublie les péchés du reste de ton héritage, Uite păcatele rămășiței. il ne garde pas sa colère à El toujours. nu-și ține mânia pe vecie. Oh, combien il est bon. Cât este el de Il bun. ne garde pas sa colère à El nu toujours. ține mânia C'est sa pourquoi pe lorsqu'il vecie. dit, répands-toi, De aceea când el répands-toi, spune, mon frère. Pocăiește-te, frate. Répands-toi, ma soeur. Pocăiește-te, soră. Donne-lui ta vie. Dăruiește-i lui viața ta. N'hésite pas de confesser tes péchés. Nu ezita să mărturisești Répare tes păcatele tale. fautes. Repară greșelile tale. Lui, il est là. El este aici. À bras ouverts, il t'attend. Cu brațele deschise, el te așteaptă. Il ne garde pas sa colère à toujours, Nu-și ține mânia pe vecie, car il prend plaisir à la miséricorde. căci îi place îndurarea. Il aura encore compassion de El nous. va avea iarăși milă de noi. Il mettra sous ses pieds nos Va iniquités. călca în picioare nelegiuirile Mais noastre tu jeteras au fond de la mer și vei arunca în fundul mării tous leurs péchés. toate păcatele lor. Donc quand tu viens à lui, Când tu vii la el, par la repentance, prin pocăință, avec la confession, cu mărturisire par la conversion, și cu o întoarcere, Dieu prend tous tes péchés, Dumnezeu ia toate păcatele tale, toutes tes iniquités, toate fără de legile il tale les jette dans la mer de l'oubli. și le aruncă în marea Et la mer uitării. de l'oubli, Marea uitării c'est le sang de Jésus-Christ. este sângele lui Iisus Il Hristos. jette tout là-bas. El aruncă Et totul lorsqu'il te acolo. regarde, Și când se uită la tine, il te voit comme plus qu'un ange. el te vede mai mult decât pe un înger. Vous savez, les anges sont saints, hein. Îngerii sunt sfinți, Ils sont parfaits, hein. sunt desăvârșiți, Ils sont sans tache, sunt fără pată, ni ride, fără ni zbărcitură rien de sau semblable. ceva asemănător. Ils sont purs, Sunt les curați, anges. îngerii. Mais quand toi tu confesses tes Dar péchés, când tu îți tu mărturisești te păcatele repens, tale, tu te tu pocăiești, pleures devant tu Dieu, plângi înaintea lui tu lui Dumnezeu, présentes le sang de și îi Jésus-Christ, prezinți sângele lui tu es Hristos, plus blanc qu'un tu ange. ești mai alb decât un înger, Tu es plus blanc que la neige. ești mai alb ca zăpada. Quelle merveille. Ce minunăție! Il dit, tu jetteras au fond de la mer Și vei tous arunca în leurs fundul péchés. mării toate păcatele lor, tous leurs péchés. toate păcatele lor. Le problème, Problema c'est d'accepter este ca să accepti que j'ai commis că am făcut des péchés, păcat, que j'ai des péchés, că am păcătuit. qu'il y a quelque chose dans ma vie Este ceva în viața mea que je n'ai pas encore réparé, pe care încă que je n'ai pas encore arrangé. n-am încă aranjat. Vous savez, Voi știți, arranger le péché, să aranjezi cu păcatul, arranger, réparer les dégâts qu'on a fait, repari problema care ce n'est pas seulement avec Dieu. nu este doar cu Dumnezeu. Non, il y a des Non. péchés que nous commettons Sunt contre păcate care Dieu. noi le facem Il împotriva y a lui des péchés Dumnezeu que nous commettons și sunt contre păcate care noi le facem notre prochain. împotriva aproapelui Il y a des nostru. péchés que nous commettons aussi Sunt păcate contre care l'Église. facem noi împotriva bisericii. Alors, quand on a Atunci péché când am păcătuit contre Dieu, împotriva lui Dumnezeu, on va devant Dieu, mergem înaintea lui Dumnezeu, toi et lui, tu și cu el, vous arrangez la chose. aranjați lucrurile. Mais si tu as péché Dar aussi dacă ai contre ton păcătuit prochain, împotriva aproapelui va tău, voir ton prochain, répare avec lui, arrange la chose. Dieu vous t'agréera. Dumnezeu te va plăcea. Alléluia. Aleluia. Je suis... Quand tu as péché Când contre ai păcătuit l'Église, împotriva bisericii, tu dois aussi venir devant trebuie să l'Église vii înaintea bisericii et confesser le mal que tu as să fait. faci mărturisire. Et l'Église doit te pardonner. Și biserica te va ierta. Alléluia. Alléluia. Tout ça compte. Toate acestea contează. Tout ça est valable. Tot acesta este Ça valabil. compte devant Dieu. Contează înaintea lui Tout compte Dumnezeu. Dieu, vous savez, Dieu Dumnezeu. surveille le pas de chacun de nous. Veghează pasul fiecăruia Dieu dintre noi. surveille la vie de chacun de nous. Veghează viața fiecăruia din noi. Ne vous imaginez jamais que Să nu non, vă quand je închipuiți fais că ceci, atunci când Dieu eu ne fac connaît ceva, pas, ne me Dumnezeu voit nu pas. cunoaște, nu Non, vede, nu. Dieu connaît toutes choses. Dumnezeu cunoaște toate lucrurile. Il voit toutes choses. El vede toate lucrurile.
Vous pouvez me tromper, Puteți să mă mais vous înșelați, ne tromperez jamais dar nu Dieu. veți înșela niciodată pe Dumnezeu. Vous pouvez me tromper, Puteți să mă mais vous înșelați, ne pouvez pas tromper votre conscience. dar nu puteți să înșelați conștiința voastră. Et quand vous avez un péché non Când voi confessé, aveți un păcat nemărturisit, quand vous avez un péché non când voi aveți un réparé, păcat care nu e vous reparat, n'aurez jamais les bénédictions de Dieu. nu veți avea binecuvântările lui Dumnezeu Jamais. niciodată. En ce În moment-là, acea clipă, le ciel est fermé. cerul este închis. Le ciel est d'airain. Cerul are... Vos prières ne monteront jamais. Rugăciunea nu se va Elles înălța. vont, elles arrivent quelque part, Ei, pouf, rugăciunile merg și se opresc undeva și vai cad elles rentrent. și se întorc. Tu jetteras au fond de la mer Vei tous leurs arunca în péchés. fundul mării toate păcatele 1 lor. Pierre chapitre 1. 1 Petru, capitolul 1. 1 Pierre chapitre 1. Verset 18. Versetul 18. Vous savez que ce n'est pas par des choses Că périssables, știți că nu cu lucruri peritoare, par de l'argent ou de cu l'or, argint sau cu aur, que vous avez été rachetés ați fost răscumpărați de la vaine manière de din vivre felul de șer de viețuire que vous aviez hérité de vos pères. pe care îl moșteniți de la părinții voștri. Ce n'est pas par de l'or, Nu cu argint, ce n'est pas par de l'argent, nu cu argint sau par des aur, choses périssables. nu cu lucruri L'or peritoare. périt, Aurul l'argent pierde, périt, argintul se toutes duce, ces pierres précieuses toate aceste périssent. pietre prețioase se duc. Alléluia. Aleluia. Mais Dieu ne nous a pas rachetés au prix de toutes ces Dar choses-là. Dumnezeu nu ne-a răscumpărat cu toate Non, aceste non, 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 prețuri. ce n'est Nu. pas au prix de tout ça. Nu cu Mais le prețul verset acestor 19 lucruri, dar dit, versetul 9, mais par le sang précieux ci cu sângele de scump Christ, al lui Hristos, comme d'un agneau sans défaut fără et cusur sans tache. și fără prihană. Amen. Amin. Prédestiné avant. Donc c'est par le sang de Deci prin Jésus-Christ sângele lui Iisus Hristos, que Dieu nous a rachetés. Dumnezeu ne-a răscumpărat. Voilà le prix que Christ a payé. Iată prețul pe care Hristos l-a plătit. Voilà pourquoi Dieu nous Iată de ce exige Dumnezeu ne cere la foi et l'obéissance à la parole credință de și Dieu. ascultare la cuvântul lui Dumnezeu. Parce qu'il a versé son sang à la Că a croix vărsat sângele său pe cruce pour ton salut, pentru mântuirea pour que ta, tu sois racheté, pentru ca tu să fii pour que tu răscumpărat. sois compté parmi Să fii son numărat peuple. printre poporul La său. Bible dit Biblia spune qu'il a jeté le regard că sur s-a les aruncat privirea nations peste neamuri pour chercher au milieu d'elles ca să caute în mijlocul une lor épouse o mireasă qui puisse porter son ca nom. să-i poarte Et numele. dans cette épouse, tu y es mon frère. Tu ești Dans frate, cette épouse, această tu mireasă, y es ma soeur. ești și Tu tu es soră. compté dans cette Ești numărată épouse-là în această mireasă qui porte le nom de care Jésus-Christ. poartă numele lui Iisus Hristos. Alors c'est par le sang de Christ Deci prin sângele lui Iisus qui t'a Hristos, choisi, El te-a ales, qui t'a racheté te-a au răscumpărat prix du sang, cu prețul le sang qui a été sângelui. versé. Sângele care a fost Hébreux vărsat. chapitre 10. Evrei 10, Non, Hébreux chapitre 9 plutôt. Evrei 9, Verset 11. versetul 11. Mais Christ est venu comme souverain Dar sacrificateur Hristos a venit ca mare preot des biens à venir. al bunurilor viitoare. Il a traversé le tabernacle, A trecut prin cortul plus acela grand et plus mai parfait, mare și mai desăvârșit, qui n'est pas construit de mains d'homme, care nu este făcut de mâini omenești. c'est-à-dire qui n'est pas de cette Nu création. este din zidirea aceasta. Mais écoutez le verset 12. Versetul 12. Et Ascultați. il est entré une fois pour toutes Și a intrat odată pentru dans totdeauna le lieu très saint, în locul preasfânt, non avec le sang de bouc et de nu veau, cu sânge de țap și de mais viței, avec son propre ci cu sang, însăși sângele său, ayant obtenu une rédemption după ce a éternelle. căpătat o răscumpărare veșnică. Alléluia. Aleluia. Voilà pourquoi il te demande la foi et El l'obéissance cere à credință sa și parole. ascultare la cuvântul său. Verset 14. Versetul 14. Combien plus le sang de Cu Christ, cât mai mult sângele lui qui Hristos, par l'Esprit care éternel prin Duhul cel veșnic s'est offert lui-même s-a adus pe sine sans însuși, tache à Dieu, jertfă, fără pată, purifiera-t-il Dumnezeu votre va conscience curăța cugetul des vostru œuvres de mortes faptele moarte, afin que vous serviez le Dieu ca vivant? să slujiți Dumnezeului celui viu. Voilà pourquoi Iată de ce Dieu te demande la foi et l'obéissance à sa parole, credință și ascultare la cuvântul parce său. que son sang a Pentru été că sângele versé său a fost vărsat à cause de tes din péchés, pricina păcatului parce qu'il tale, t'a racheté pentru că te-a au prix răscumpărat du sang. cu prețul sângelui. Alléluia. Aleluia. Le verset 22 dit, Versetul 22 et spune, presque tout
Și aproape totul, d'après la loi, după lege, est purifié avec du sang. este curățat cu sânge. Et sans effusion de Și sang, fără vărsare de sânge, il n'y a pas de pardon. nu este iertare. Donc il a fallu que le sang coule Deci trebuia ca sângele să pour curgă, que tu sois pardonné. pentru ca tu să fii iertat. Il a fallu que le sang coule Trebuia ca sângele să curgă, pour que tu reçoives la ca tu justification. să primești neprihănirea. Il a fallu que le sang coule Trebuia ca sângele să pour que curgă, tu sois ca tu sanctifié. să fii sfințit. Il a fallu que le sang Trebuia ca coule sângele să curgă, pour que tu sois pur devant ca tu să Dieu. fii curat înaintea Il lui a fallu que Dumnezeu. le sang coule Și trebuia ca sângele pour que să tu sois curgă, plus blanc que la să neige. fii mai alb ca zăpada. Il a fallu que le sang coule. Trebuia ca sângele să curgă. Alors ne foulez pas aux pieds le sang de Jésus-Christ. Atunci să nu călcați în picioare sângele lui Iisus Hristos. Considérez ce que Christ a fait pour toi, mon frère, Dați-vă seama pour, ce a făcut Hristos pour pentru vous, tine, ma soeur frate, et pentru voi, mon surorilor. frère. Frate, Considérez ce que Christ a Dați-vă fait. seama ce a făcut Hristos. Il a fait un travail très délicat. El a făcut o lucrare Il foarte a fait un delicată, travail très précieux. o lucrare foarte Dieu prețioasă. lui-même Dumnezeu a însuși quitté son trône de a părăsit grâce, tronul său de son trône de majesté. tronul său de... Il a quitté son trône. El a părăsit tronul Il est său, venu sur la a terre. venit pe pământ Il a pris la forme, le corps humain. și a luat un trup de Il om, est entré dans ce a corps. intrat în acest Et la trup Bible și dit Biblia spune que Dieu était en că Christ, Dumnezeu era în Hristos, réconciliant le monde avec lui-même. făcând lumea cu Il sine. est venu pour toi. El a venit Il est pentru venu tine. te A chercher. venit ca să te Il est caute. venu te donner le salut A venit să-ți dea mântuire gratuitement, gratuit, sans payer, fără să plătești, sans prix, sans argent, fără plată, fără bani, gratuitement. fără plată. Il dit, venez à moi, vous El tous spune, qui êtes veniți la fatigués, mine, voi toți cei chargés, trudiți și et împovărați, je vous donnerai du și eu repos. voi da odihnă. Alléluia. Alléluia. Et le repos en Și question, odihna despre c'est le care se Saint-Esprit. vorbește este Duhul Sfânt. Venez à moi, Veniți la mine, vous tous qui êtes voi toți fatigués, cei trudiți și împovărați, et je vous donnerai du și repos. eu vă voi da odihnă. Mais pour avoir du Dar repos, ca să ai odihnă, avant qu'il vous donne le repos, înainte ca să vă dea vous devez odihnă, d'abord voi prima dată remplir trebuie toutes les exigences să faceți toate qu'il a exigențele données, pe care El le-a dat, qu'il réclame, qu'il pe care demande. El le cere. La foi Credința et și l'obéissance ascultarea à toute la parole de Dieu. la tot cuvântul lui Parce qu'il ne Dumnezeu. donne le Pentru că Saint-Esprit El nu dă Duhul qu'à Sfânt ceux qui lui obéissent. decât acelora care Si îl tu ascultă. n'obéis pas à la parole de Dacă Dieu, tu nu asculți de cuvântul tu lui n'auras Dumnezeu, jamais le tu nu Saint-Esprit vei de avea Dieu. niciodată Duhul Sfânt al Jamais. lui Dumnezeu, niciodată. D'abord, Dieu n'est pas dupe. Il n'est pas, vous ne pouvez pas les tromper. Voi nu puteți să-L înșelați. Vous ne pouvez pas tromper Nu Dieu. puteți să înșelați pe Dumnezeu. Que personne ne se croit malin devant Dieu. Nimeni să nu se creadă șmecher înaintea lui Dumnezeu. Non. Nu. Le diable a essayé Diavolul a încercat d'être rusé, ca să fie, mais il a échoué. dar a dat greș. Il a été précipité. El a fost Ne aruncat. vous croyez pas malin que Să Dieu, nu vă credeți que plus intelligent que mai Dieu. înțelept decât Non, Dumnezeu. Nu. on ne trompe pas Dieu. Nu Et înșelăm la pe Bible Dumnezeu. dit, Și Biblia on ne spune, se moque pas de Dieu. nu ne batem joc de On ne se Dumnezeu. moque pas de Dieu. Nu ne batem joc Ce de que tu Dumnezeu. as semé aujourd'hui, c'est ce que tu vas récolter. Asta vei și secera. Si tu as semé la haine, Dacă ai tu semănat ură, récolteras la tu haine. vei recolta Si tu ură. as semé la jalousie, Dacă ai semănat tu gelozie, récolteras la jalousie. vei semăna Mais si tu gelozie. as récolté l'amour, Dar dacă tu ai récolteras semănat l'amour. dragoste, vei semăna dragoste. On ne se moque pas de Dieu. Nu ne batem joc de Dumnezeu. Donc prenons les choses au sérieux, mes Să frères luăm et lucrurile în sœurs. serios, frați și surori. Le temps est grave. Timpul este grav. L'heure est grave. Timpul este foarte grav. Jésus-Christ revient Iisus bientôt. Hristos revine în curând. Bientôt, il y aura l'enlèvement de În curând l'épouse. va fi răpirea miresei. Celui qui sera prêt, Cel care va fi c'est gata, celui-là qui partira. acela va pleca. Mais celui qui va négliger Dar la cel care va préparation, neglija c'est son pregătirea. problème à lui. Este problema lui. Dieu ne regarde qu'à sa parole. Dumnezeu nu se uite decât la cuvântul Oh său. non, Oh, Dieu nu. me comprendra. Dumnezeu mă va înțelege. Dieu connaît mes faiblesses. Dumnezeu cunoaște slăbiciunile mele. Comme le frère là, nous a montré des Așa semaines cum passées. fratele ne-a arătat săptămâna trecută. Non, Nu, je suis faible, frère. sunt slab, frate. J'ai la faiblesse dans la chair. Eu am slăbiciune în trup. Non, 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 Nu, non. nu, nu. Il l'a bien expliqué. El a explicat bine. La faiblesse dont il s'agit, Slăbiciunea despre c'est care se quant à la vorbește prière. este despre în rugăciune. Quant à la prière. Ceea ce privește Mais quant à la rugăciunea. vie sainte, Dar despre o viață Dieu sfântă, nous donne
les capacités Dumnezeu ne dă destoinicia de vivre sa ca parole. să trăim Il cuvântul nous rend Său. capables. Ne face în Paul a stare. dit, Pavel notre spune, capacité destoinicia vient d'en noastră haut. vine de sus. C'est lui qui nous rend El ne capables. face în stare. Si tu veux une Dacă vie tu sainte, vrei o viață Dieu sfântă, te l'accordera. Dumnezeu ți-o va dărui. Si tu veux obéir à la parole de Dieu, De cuvântul lui Dieu Dumnezeu, t'accordera l'obéissance à sa Dumnezeu îți parole. va da ascultare de cuvântul Si Său. tu veux marcher dans la crainte de Dieu, Dieu t'accordera la crainte dans Dumnezeu ton îți va cœur. dărui teamă în inima Il ta. est Dieu. El este Dumnezeu Il donne selon les cœurs. și îi dăruiește după inimă. Alléluia. Aleluia. Ne jouons pas avec le Să salut. nu ne jucăm cu mântuirea. Ne prenons pas Să nu luăm en vain la grâce de în Dieu. zadar harul lui Dumnezeu. Dieu est bon. Dumnezeu este bun, Il nous aime. El ne iubește, Il nous aime. El ne iubește. La Bible dit, Biblia spune la Bible dit dans Jérémie chapitre 31, în Ieremia 31, il dit, je t'aime d'un amour te éternel. iubesc cu o dragoste veșnică. L'amour que Dieu nous a Dragostea pe care Dumnezeu montré ne-a arătat est éternel. este veșnică. Le salut Mântuirea est éternel. este veșnică. Alléluia. Alléluia. La grâce de Dieu est une réalité. Este o realitate. Donc, comprenez ce que Christ a fait à la ce croix Hristos a făcut pe cruce. et vous comprendrez Și pourquoi veți Dieu înțelege de ce exige Dumnezeu cere la foi credință et și l'obéissance ascultare à toute sa la parole. tot cuvântul Său. Que le Seigneur vous bénisse. Domnul să vă binecuvânteze. Viens mon frère, viens, viens, viens.